Bun, de situația lotului, avem ceva probleme. Sunt trei jucători care încă nu s-au antrenat cu echipa, dar sper măcar doi jucători să se antreneze astăzi. E vorba de Iacov, e vorba de Mihai și de Marcel. Ei nu s-au antrenat cu noi. Iar Romândi și Conte, Benga, au făcut ieri mai puțin. Deci asta e situația. Sper că... Ok, poate azi nu se antrenează 100%, dar mâine pe antrenamentul oficial care o să-l facem, am cerut să-l facem pe noul gazon, sper să-i avem pe toți. Legat de meci. Un meci important, cu o echipă bună, o echipă care vine după rezultate pozitive de când s-au schimbat antrenorul, o echipă omogenă, o echipă care și-a propus anul ăsta să fie în play-off, dar o echipă care bare și la ce am văzut și la primul meci, la primul meci acum din anul acesta, au și ei destul de probleme și noi care trebuie să fim și să speculăm greșelile lor, mai ales în apărare. Am văzut o problemă, că golurile care au fost exact ca la noi. Au fost două autogoluri, penaltiuri. Deci prima repriză chiar nu a fost, să zic eu, o repriză în care ei au dominat. Deci n-a fost așa. Deci era chiar au dat gol într-un moment în care Iașu a dominat jocul. Ne-am uitat la meci. Alte, să zic așa, amprente, nu și-a lăsat meciul de la FCSB asupra jucătorilor? Da, nu vreau să mai vorbim acum. Noi trebuie să pregătim meciul ăsta. E clar că nu mi-a plăcut maniera în care am jucat, maniera în care am luat golurile. Prima repriză, ce ocazie au avut Steaua? Nu au avut ocazie. Au pus primul gol din corner, al doilea gol cadou, le-am făcut noi cadou. Al treilea gol din penalti, tot în urma unui corner. Hai să zic la golul 4, unde ne-au surprins și am mai avut Cucer, cred că am mai avut o intervenție care a apărat de două ori când a ieșit. Sunt goluri pe care noi puteam să le evităm, pe un fond de joc bun al nostru. Deci am început bine, am avut ocazia la lovitura aia liberă. Una era, dacă noi am fi dat gol, sunt sigur că și-a fost o acțiune, n-a fost... Dacă am fi dat noi gol, altfel poate era rezultatul, pentru că s-a văzut o teamă din partea lor. N-au venit peste noi, să zici că au venit cu presiune. Chiar răbdători au pasat în lateral, în spate. 2-0. La 2-0 am avut ocazie singur cu portarul de la 2 metri. Noi n-am înscris. Altfel, dacă intrai cu 2-1 la pauză. Bine, acum nu mai fac tot. Da, rezultatul și evoluția... Asta am zis, că din, asta m-a dezamăgit. La, da. De atitudine, de, nu știu să zic, teamă, că n-au fost. Deci chiar Steaua n-au fost, nu știu dacă... Dar n-au făcut un joc foarte bun față de meciurile care le-am văzut înainte. V-a pus pe gânduri să faceți, eu știu, schimbări majore în primul 11? Ce schimbări majore? Ăștia suntem. Deci n-am ce schimbări majore. Am văzut câteva titluri de astea. În echipa de start doar Mikovski era pe un post nou. Restul toți erau pe posturile lor. Și Mikovski, de când Ali, de două luni, care n-a mai jucat de două luni, și jucam cu trei fundași centrali, Mikovski a acoperit banda stângă. Ce asta au fost? N-au fost schimbări sau n-am pus un fundaș dreapta să joace fundaș stânga? Am ales soluția cea mai bună. Poate la meciul ăsta o să bag un fundaș care e dreptat. Ținând cont că Ștefănescu intră pe piciorul stâng. Dar acolo nu era cauză. Putea să joace ori Băluță, ori Filipe. Și de aia am discutat cu Mico. Mico în Italia a jucat numai în 5. Deci n-a jucat, să zici că a jucat un mijlocaș ofensiv. Și au făcut-o destul de bine. Chiar noi probleme n-am avut acolo în prima repriză. Noi problemele le-am avut pe partea lui Rare și a lui Căpușă. În fine, nu mai vorbim. Asta a fost normal că
Eu cred că eu îmi doream mai mult decât voi să... Că de când, de la 10 ani, de când țin cu Dinamo, eu toată viața m-am pregătit și m-am antrenat ca să bat pe Steaua. Normal că și eu mi-am dorit și nu mi-a căzut bine. Dar acum nu trebuie să facem, mamă, o capă de țară, am văzut că atâtea articole negative. Asta e situația, asta e lotul cu care noi am făcut 24 de puncte și am avut și momente bune de joc. E clar că nu ne convine și apropo, încercăm acum la meciul care îl avem, jucăm acasă pe nou teren, cu mai mult ca sigur stadionul să fie plin, altfel o să fie situația. Sunt sigur că jucătorii vor avea o reacție bună. Apropo de lot și faptul că sunt mulți accidentați, un jucător plecat, la alții s-a renunțat. De ce ați avea nevoie cel mai urgent? Asta l-am spus și n-are rost acum, că nu putem să rezolvăm până la meciul ăsta. V-am zis că discuțiile sunt avansate, s-au făcut oferte, dar încă n-am primit niciun răspuns. Nu e ușor la ce oferim noi să găsești jucători și buni, că nu facem transferul numai de dragul de a face. Uitați-vă echipa cu care jucăm sâmbătă. Asta nu s-a format în 6 luni. Asta s-a format în 4-5 ani. Una e să ai 15 jucători sau să ai o bază, un nucleu de 14-15 jucători și să mai aduci 2-3 în fiecare an, mai schimbi 2. Una e. La noi n-a fost cazul așa. La noi știți ce s-a întâmplat în vară și am fost obligat să facem modificări. Și acum nu fac numai de dragul de a face, de-aia nici nu ne grăbim, că puteam să aducem jucători, dar nu vrem să mai aducem jucători cum a fost la începutul sezonului, când chiar intrasem într-un, nu panică, dar eram disperați, pentru că aveam 7 jucători de la echipa a doua, care, de la echipa de tinere, care erau pe bancă. Deci nu se putea duce un sezon. De-aia și rezultatele de la început nu au fost la ce ne așteptam toți. Dar am trecut meciul ăsta cu FCSB și acum avem posibilitatea să schimbăm toată situația asta încordată care e în oraș. Deci tot mai fi și pozitiv, mai vedeți și lucruri bune, ok? Nu ne convine că am pierdut la aia, dar echipa vine după rezultate bune. Și încă o dată, și asta o spun și o punctez, tot vorbind de transferuri, mica grevă care s-a făcut nu ne-a ajutat cu nimic. Deci nu și avea rostul, că nu era cazul, pentru că lucrurile erau foarte clare, li s-a explicat. Dar din cauza asta sunt mulți jucători care tot întreabă, se dau salariile, nu se dau salariile, mai întreabă în stânga, în dreapta, e greu, trebuie să fiți realiști. Și eu mi-aș dori să putem să ia și chiar suntem dispuși să facem eforturi. Am vorbit de un atacant, de un mijlocaș mai ofensiv, de un fundaș stânga, că nu știam care situația lui Ali. Toată lumea zicea că n-au nicio șansă, uită că au câștigat un meci și mai este o săptămână. Dar nu e accidentat. Poftim? Nu e accidentat. Nu e accidentat. El a zis că acuză o stare de oboseală. Acum nu știu dacă evoluția lui cum a fost. Dar bine, nu mai scoate. Au câștigat, da, așa e. E capitan. Da. Totuși e capitan. Eu zic că eu mi-aș dori să joace, pentru că dacă stă acolo și eu știu că acolo nu prea te antrenesc, acolo mai mult refacere, mai mult, eu știu, se analizează, se face tactic, nu te mai antrenezi. Poate a avut probleme cu căldura. Da, nu știu că cu căldura, dar... Dar în fine, el are bilet pe data de 1. Dacă nu mai... Explicați lipsa aceasta vizibilă de delire și de deversare la unii jucători. Am văzut și pe Luca să se plimba fără să facă pressing, agresiv, fără... Ce se întâmplă? Bine, nu că n-au reacție, mai repede de reacție care... Lucasen, dar și nu numai Lucasen. Au fost mai... Uite de din jucătorii care au intrat titulari, Omondi n-a avut niciun joc, pentru că n-a avut viză. Deci n-a făcut două jocuri, n-a jucat rău, cu bune și cu rele. Adică ajungea până acolo, ultima pasă sau execuția nu era ok. Omondi n-a jucat. Fabri a fost protejat, Marcel a fost protejat, pentru că au avut probleme. Lucas sunt protejat, Mikovski la fel a venit după accidentare la ultimul meci.
Deci încă nu sunt 100%, că Pușe din contra a venit bine, pe mine chiar m-a surprins la experiența lui. A vrut să facă mai mult, în loc să joace simplu, a vrut să se complice, era o execuție de fundaș, trebuia să degajezi, da? Nu faci preluare în care o nu riști. Și uite așa, bă, dar mă, de asta nu mai plăcut. Eu asta atitudinea, mă, totuși joci în capitală, joci cu cea mai bună echipă la momentul de față și tu, plus că vine lume, tot vreți bani și vreți să câștigați. Uite-te, Filipe, nu? S-a dus la Iași, tot așa pe un salariu mic, băiatul a tras, s-a impus acolo și imediat a sărit în ochi la o echipă mare. Și aia au plătit cât aveam noi bugetul pe o lună. Păi, haideți să fim realiști, că totuși... Multă lume spune că e chestiune de antrenor plasamentul la fazele fixe. Cel puțin Fabri avea doi oameni, dumneavoastră l-ați acuzat pe el, revăzând faza. Păi, dar bineînțeles, din moment ce se știe clar unde trebuie să stai și în moment când se face 2 contra 1, cum trebuie să stai. Și rare și-a stat prost. Irare s-a dus foarte mult în margini, nu te duci, stai, aștept și după aia vezi dacă joacă cu era Filipe și cu ăsta, cu fundașul stângă de la ei. Ei s-au dus direct, s-au plasat foarte prost, era de plasament, nu era de altceva. Și astea nu se antrenează, nu se... Păi se antrenează, tocmai, se antrenează, se văd la tablă, vrei să-ți aduc hârtia, să vezi că s-a întâmplat, să fac, deci știi ca la aia mici, puntezi, te duci, dacă dă minge acolo, tu te duci acolo. Sunt jucători care nu au venit ieri, azi. Da, da, asta a fost prima fază în care am luat gol de aici, nu? Am luat gol din lipsă de marcaj și la faza cu penaltii. Ăla Alisandru a scăpat singur, deci Marcelul a scăpat din marcaj. Ce e vorba de marcaj. Ce se întâmplă cu Cristi Mihai? Bun, el era suspendat, nu a jucat deloc în amical, era suspendat, dar de fapt descoperim care... A fost o infecție, la măsea și s-a umflat. A, deci nu sunt alte probleme. Nu sunt alte probleme. Eu am înțeles că ieri a avut o mică incizie ca să poată să se elibereze. Și Marcelo, de ce se accentează atât de des? De la teren, el e brazilian, nu e obișnuit cu terenul cu... Foarte mulți au acuzat. Păi Iacob de la Sinteticul, de la primul meci. Astea sunt condițiile, n-ai ce să... Bine că noi totuși am putut să ne antrenăm. Spuneați numai cu săptămână că Vladuț Morar are oferta pe masă. Stăm după el? Nu stă nimeni după el, dar sunt alte priorități. Are oferta și am înțeles că așa nu sunt probleme. Deci, cred că va semna. Deci am zis că dacă doar la performanță. Fiind situația lui, la performanță. Eu cred în el. Eu l-am avut jucător, ce știu ce are calitate. Nu sunt mulți în echipă. Poate Fabri, așa vorbesc de nivel tehnic, să aibă calitățile pe care el le are. Apropo de Fabri, știți și dumneavoastră când făceați antrenamente pe unde ați fost? Și chiar și noi stăteam după antrenament și executam loviturile care le greșeam cu un meci înainte. Faceți asta cu Fabri și să dea peste poartă în joc tehnic. Dar nu e prima oară când a dat peste poartă și aici am mai avut la două meciuri la fel. Normal că se lucrează individual și la finalizare lucrăm foarte mult la finalizare. Și acolo la finalizare le pun și porți unde e oblig să joace nu să dea numai de dragul de a da, le pun portarii mai în față, ca să-i oblig să joace technical shot, cum zic eu. Asta era de technical shot, nu trebuia să dea tare. Deci eu mor cu technical shot, așa toți vă închid ochii și dau la poartă. Nu e, aici trebuie plasat, el doar trebuia să cu stângul și pe piciorul lui. Deci nu mai putea să o devieze că ăla ieșise și știți cum e, portarii și cu ochii închiși. Mai credeți, să dea tare sub ară. Mai credeți că e cel mai bun de card din Liga 1? Eu da, eu cred. Eu cred. Lui ambiție lipsește. Asta e problema. De aia a fost singurul jucător care n-a vrut să accepte un an cu și unul cu opțiune. El a vrut să aibă contract ferm. Eu cred în el. Are și el ceva probleme personale, dar toți avem. Nu? Deci asta nu are nicio legătură cu... Bine, acum îl judecăm după un meci.
că nu a fost numai vina lui, toți, au fost, toată lumea a avut o evoluție sub. Iar vezi ceva, ai scris Zacuscă, acum ce vrei să-ți fac o ciorbă de burtă, ce vrei să-ți fac? Dar să vedem, ne gândim, ținând cont și de adversar, ne gândim, soluții multe nu prea am. Pe Trif, de-abia a venit de două săptămâni. Că l-ați adus din frontul ofensiv, pentru că acolo este numai așa și dat multe goluri. Da, dar nu am avut soluție și poate o să joc cu trei fundași central și atunci o să joace acolo, vedem. Bun, presa centrală mai ales a scris de un transfer al unui brazilian. Ce știți de el? Da, nu știu de niciun brazilian, n-avem, eu n-am pălit de niciun brazilian. Și aici transferurile nu le fac eu, nu le fac cei de la club, până nu toată lumea își dă ok, eu nu se face deci niciun nu transfer. E, nu știți de el nimic. Nu că nu știu, nu e. Nu e de niciun brazilian. Vrei să mă tragi de să zic, vezi că e american, vezi că e... Nu, eu v-am zis că am discutat, da, nu, am făcut oferte, deci am făcut oferte, dar încă lumea mă așteaptă, v-am zis. Până pe 31 ianuarie avem șanse mici să... Și chiar s-au mărit ofertele la unii jucători, mai ales la atacant. Oferte să vină să discutați sau direct? Nu direct, le-am oferit oferte. Da. Ați mai întâlnit antrenori nemți, în afară de Dorin Elmuteanu, în carieră? Mai știu, cred că da, în Belgia da. Dar el a venit după mine la Mucron. Deci el... Ce, Stork? Poftim? Stork sau ce? Da, da. Da? El a fost la Mucron după mine. Bine, a mai venit unul interimar și după aia... Ce înseamnă că i-ați urmărit, dacă da, uitați? Da, normal că i-am urmărit, încă eram în Belgia, iar atunci m-am operat de tiroidă. A, deci îl cunoașteți teoretic. Bineînțeles că îl cunosc. Deci știți, păi ca o carte... ne dorim să-i batem. E ca o carte deschisă. De ce să nu-i batem? Și ei și-au revenit acum, dar... Noi jucăm acasă, avem public în spate. Deci e ca o carte deschisă. Cum? Dacă nici acum nu vin la teren... Abia așteptat să faceți un meci negativ. Da, nu știu, chiar asta, chiar și eu am citit. Da, nu știu dacă e normal sau nu e normal. Un suport e și la bine și la rău. Eu am văzut că în momentul când asta, cât 20 sau 25% s-au cerut banii pe abonament. Dacă e suporter, eu lăsam și abonamentul și plăteam și bilet, că noi am avut de suferit din punct de vedere financiar, nu mai vorbesc sportiv, că a trebuit să ne plimbăm în stânga-dreapta, ne-am antrenat pe unde am putut, dar și financiar am avut probleme. Eu sunt ferm convins că lumea va veni. E important că vă antrenați mâine la ora 3, am înțeles. Da, cu aprobări. Trebuie să vin acum șeful de șantier să-mi spună unde să fac, ce să fac. Da, da, da. Și după o zi... Arată bine, haideți, arată bine. Deci... stadionul ăsta merita un teren bun. Arată bine. Arată bine și eu cred că o să țină. Păi poate să plouă, că are drenajul bun, am văzut că s-a lucrat bine. Aș vrea și eu să vă întreb ceva. Nu sunteți pus într-o postură delicată legată de anunțarea unor jucători care sunt pe picior de plecare și sunteți obligați să-i folosiți? De exemplu, Kucer care... Dar Kucer nu era pe picior de plecare. Eu v-am zis că îmi doresc să am un portar român pentru că eu am doar un singur loc pentru a aduce un jucător străin. Și ați văzut că nu e un portar. Eu am nevoie și de un portar care să creeze concurență la Florin. Adică uite, s-a întâmplat ca el să nu joace și ce facem? Sau ceilalți. Deci nu, n-a fost. Le s-a spus, eu am fost corect și le-am zis, sunt șanse puține, tu n-ai jucat în perioada asta. Uite, acum ai avut o șansă să joace. Nu ai nici ce să-i reproșez, dar nici n-a fost, să zici, ou. Și la primul gol, reacția ăla era o reacție de reflex la șutul, la primul șut. El are probleme la construcție, eu cer ca să facem jocul de construcție. El are probleme la construcție, dar asta nu înseamnă, i s-a oferit șansă în cupă. I s-a oferit șansă, deci el șansă a avut. Dar v-am zis de ce mi-am dorit un portar și am insistat pe un portar român.
Pentru ca să eliberez un loc și vreau un portar care să creeze concurență. Dacă, Doamne ferește, să accidentează, dacă mai stă încă 4 luni, și felul lui de a fi, vreau un portar sau un jucător care se implică. El nu se implică deloc. El plouă, ninge, el aceeași figură are. Câștigăm, pierdem, e la fel. Iar ca portar, Lobonț a făcut carieră ca al treilea portar. Păi el era cu asta, cu mobilizarea la Roma. Eu am existat de țară. Da, nu e, dar mi se pare normal să... Noi n-am avut al treilea portar decât acum o lună. Noi tot în doi portare am stat. Pe Pap l-ați pierdut. Ce vreți să zic acum? N-au vrut să vină. Eu oferim mai mult cei de la Galați. Celălalt e Gorcea? Asta nu, cu el s-a discutat doar la început, nu e. Oferta s-a făcut la cel de la care a plecat la Dinamo, de la Chindia, dar acolo n-a avut domnul Verbu, pentru că eu n-am vrut să mă duc la Chindia și de aia. Răutatea a făcut-o, dar... Pe plan profesional, zic că a fost un tur bun și pentru noi am încheiat anul ok, pot să zic. Și, din păcate, am început anul cu stângul și sâmbătă ne așteaptă un meci foarte greu, foarte important, cu o echipă puternică și sperăm să luăm toate cele 3 puncte. Bun, nu pot să nu te întreb, la FCSB ai jucat fundat stânga, de aici spunea că în Italia mai jucai cu Into, cum zic ei, te-ai adaptat? Ți-a fost greu? Da, nu a fost o noutate pentru mine. Da, domnul Renic știa că am mai jucat acest post. Eram obișnuit. Eu joc tot ce post îmi cere minister. De ce crezi că s-a pierdut atât de rău cu FCSB? Din punctul meu de vedere, n-am avut acea reacție la primele 2 goluri primite. Cred că poate și neșansa, dacă marcam noi la 0-0, probabil scorul era altfel. Bun, aveți puțin ghinion când întâlniți una după alta, poate cele mai în formă echipe din campionat. După FCSB, Sepsi are cea mai bună medie de puncte. Nu, eu nu consider un ghinion. Adică, eu zic că acest lucru ne poate motiva și mai mult. Bineînțeles că noi vom da totul pe teren sâmbătă. Bun, reveniți acasă, cât ți-a lipsit iarba verde de acasă, ca să zic? Ne-a lipsit foarte mult, au trecut 4 luni, ne-a lipsit foarte mult, ne-a lipsit și suporterii. Îi așteptăm în număr cât mai mare să ne susțină. Deci tu la Oradea ai fost acasă, da, cred că. Da, dar ultimele meciuri nu era plin stadionul, decât la cele cu Rapid și cu Dinamo. Când ai venit la OTA, te-ai gândit că o să joci atâtea meciuri la Oradea? Nu, sincer să fiu, nu. Nici nu mi-a trecut prin minte că vom juca la Oradea, dar am avut și norocul acela că FC Bihor s-a calificat mai departe în Cupa României și și-au montat nocturna. Vreau să te întreb, se încheie perioada de transferuri. E clar că nu o să mai pleci la Rapid, dar vreau să te întreb, a vorbit cineva cu tine de la Rapid? Mai ții legătura? Te mai sună să se intereseze de tine? Da, vorbesc aproape săptămânal cu domnul Voicu, dar nu, n-a fost nicio discuție pentru revenirea mea la Rapid. Bun, în virtutea ultimelor rezultate, ce vă mai rămâne de făcut în acest sezon? Ne rămâne decât să facem tot posibilul să luăm toate cele 3 puncte sâmbătă. Asta e cel mai important lucru, să tratăm meciul cu seriozitate maximă și să îi facem pe fani să fie mulțumiți. Tu ești golgheterul ultei, dar nu știu, acum și în lipsa lui Ali și în postul care ți l-a găsit Mircea, nu știu, nu crezi că te dezavantajează faptul că joci mai departe de poartă? Fiind golgheter, în sensul în care ai demonstrat ce poți să... Probabil, adică v-am zis și înainte, sunt obișnuit, adică m-am adaptat deja, având în vedere că și în Italia jucam, cum a zis și dumneavoastră, cu Into. Sunt obișnuit să fac toată fașa. Deci nu cred că mă dezavantajează.